După cum vedeți, sunt la Admin Abuse pe cum se numea, pe stilă Brainrot. Încerc să iau și eu niște chestii, dar astea fug. Bă, așa. Ce să zic, acum am niște delay. Am delay, nu știu de ce. De încerc să cumpăr câte chestii pot să cumpăr. Bă, nu! Nu! S-a dus. Și voi o să vă duceți. Așa, cum ziceam, sunt de pe telefon, știu că se mișcă cam greu, îmi trebuie un nou telefon. Nu un nou telefon, trebuie să dezinstalez mai multe chestii, ok. Acum o să... nu știu ce o să fac, o să revin eu mai târziu după Admin Abuse, o să revin și o să vă dau rezumat cum a fost. Goodbye!